I'm gonna sing it all night long. I'm gonna dance with somebody, dance with somebody, dance, dance, dance. Deci ne-a cucerit piesa. Acolo intră, rămâne. Avem astea în drum spre Iulius Mall și suntem cu Cora pe FaceTime. Ciocolată? Nu. Nu? Cred că face cu ochiul. Nu, da, ne face cu ochiul, chiar ne face. Da, deci ne uitam că aveam mai multe variante. Dar care e diferența între astea două? Astea e mai Pietrele lungă, sunt, așa? da, sunt mai mari un pic, Da. iar cele de pe lateral sunt în mai multe rânduri. Ah, ok. Deci e un singur, acolo e un singur rând de pietre Și acolo sunt două, nu? Deci varianta asta de inel, practic, mi-ai spus că e tăiat. Trebuie să poți să porți împreună cu verigheta, which makes more sense. Dar îți place foarte mult tăietura emerald și varianta aceasta, în care are piatra destul de înălțată și tăiată cu... Seamănă el asta mai Așa ceva? Îl așteptăm pe Raul să iasă de la lucru, să ne vedem la Taylor, să-și aleagă verigheta. Să o alege. Mă rog, eu mi-am ales verigheta, asta ok. Le-am ales în sub 50 de secunde, cred că. Ca toate lucrurile. E bine lucrurile. că am fost hotărâți din toate punctele de Cam vedere. știm ce ne trebuie. Dovadă fiind faptul că ne-a hotărât că ne căsătorim în prima săptămână de relație și iată-ne după 7 ani. Here we are! Da, se poate. Inelul e foarte simplu, dar a trebuit să pun ceva și strălucitor pe el, că altfel arăta ca și o șaibă. Pentru că nu vreau să port asta tot restul vieții, trebuie să fie și ceva extravagant. ceva Așa special. că un pic din simplitate cu un pic din extravaganță, cred că asta mă caracterizează cel mai bine. mers Și atunci pe- inelul are un șiruleț mic inelul meu are un șiruleț mic de diamante care sunt foarte, foarte mici. Diamante negre. Diamante negre, că acum n-am vrut chiar așa să strălucească așa. Și inelul e alb și mat, deci va fi un inel, eu zic că destul de sport, care poți să-l porți cu orice fel de ținute sau așa. Deci sau merge poți la să... orice. Mi-a plăcut și o variantă de genul ăsta, așa mai... Adică asta mi se pare cea mai masculină dintre toate, mai simplă, mai tăiată, mai, nu știu, cum ți se pare ție, sau ca fil sau așa. Asta dacă nu-ți plăcea varianta cu diamant. Ne aflăm la birou, suntem împreună cu Ingrid, care o să-mi facă un halat pe care îl voi purta cumva toată dimineața și după masa, știți că nunta noastră începe pe la 5, până ajungem la momentul în care trebuie să îmbrăcăm rochea de mireasă. O să alegem materialele, culorile, trebuie să-mi ia măsurile și trebuie să hotărâm modelul. Asta e mâneca, că cumva pe tot ce înseamnă wedding mergem puțin pe zona asta de inspirație victoriană și mi-ar plăcea să avem o mânecă de genul ăsta mai amplă. Super. Îmi place kimono, dar îmi place mult mai mult adunată cum arată. Și mi-a care arăta foarte fain, știi, că ridici mâna și cum se vede, doar să-i facem genul manșetă, știi, poate mai lată, un pic mai lată, nu știu cum o vezi tu. Stil ca și o cămașă, nu? Da. Și aici vrei niște pliuri, să fie și aici mai largă sau să fie efectiv strâmtă pe corp? Nu, mai largă, mai largă. Adică dacă e mai amplă ne ajută și pe partea de filmări și pe poze și așa și arată mai bine. Da. Și atunci o să vină puțin largă aici, așa bufantă. Da, mai bufantă. Și atunci mâneca să fie super bufantă. Da, we go big, crețită. Putem să-i punem aici și niște nasturi. Da, astea, îi punem 2-3 stil perluțe sau ceva. Da. Și aici vrei super crăpate pe picior, nu? Da, dar vrei bine să să fie așa flowy. O poți face eventual Așa largă. mai încrețită în talie, știi că o facem așa gen cerc. Deci să nu fie dreaptă, să fie efectiv cum fac eu fustele alea, Da, știi? da, Curse. exact, ca fusta aia care a purtat la Da. Da, ceva de genul ăsta. Și aici să ai crăpătură unde îți vine piciorul. Da. Ceva. Toate treburile astea care ne ajută pe vizual sunt perfecte. Așa, pe trenă, știi? Da, Să vină da, mai să lung fie în mai- spate, efectiv. Gen cu vreo, nu știu. Looks good. Da. Și mă gândeam ce să 5. facem, dacă să o facem
Să facem albă sau să facem altă culoare? Mi se pare că toate chestiile sunt albe, așa, nu știu. O să ai părul tot așa. Nu, cred că o să-l am alb. Sper să mai iasă culoarea până atunci. Nu cred că o să am părul tot așa, dar oricum... Nu vreau alb, vreau să facem altceva. Ăla mi-a plăcut, da, știu care l-am văzut pe tine. Sau mai am unul care nu e așa lucios. Îmi place dacă e lucios. Deci îmi place lucios, nu e problemă de lucios. Mă gândeam numai la... Să fie destul de deschis, să fie totuși pastel, adică în range-ul ăsta. Ok. Hai să luăm și măsurile. Asta ziceam că halatul ăsta de, mă rog, dinainte să-ți iei rochea pe tine, normal, așa de multe simțuri, nu mi se pare neapărat un must, dar din punctul meu de vedere chiar e un must. Adică am vrut să am ceva înainte de rochea efectivă și nu știu exact dacă o să mă machiez acasă, dacă să o machiez cu o machiez singură pentru nuntă și fac părul singură. Deci, mă gândeam să merg, atunci pot să merg îmbrăcată la castel. Cum să fac cu pijamale până la castel? Trebuie să fiu îmbrăcată în ceva până ajung acolo, știi ce zic? Într-o rochiță. Perfect. Invitația? S-am adus ca să nu ziceți că n-am dat la nimeni invitația în Cluj. Yay! Asta e invitația lui Ingrid, nu asta e. Asta e. Let me take a look. Nu, asta e. De o invitație goală. Asta e invitația ta, Ingrid. Mersi! Bun, te pop, dragul. Mersi. Mersi mult. Don't pop until the wedding, ok? Nu, încerc. O să plecăm în câteva clipe de la birou, lăsăm treburile astea cu ținutele noastre deoparte și mergem acasă. Vreau neapărat să vă arăt care este cadoul pe care l-am luat lui Raul de ziua lui. Este strâns legat și de nunta noastră, așa că hai să vedem despre ce este vorba. Au ajuns pantofii lui Raul de mire, care de fapt e și cadoul de ziua lui. I-am căutat împreună pe net. Băiatul ăsta știe ce-i trebuie. Știe ce își dorește, ce să mai... Și vreau să vi arăt, ca să-i vedeți și voi. S-a tot uitat pe internet și și-a căutat tot felul de variante pentru pantofii de mire și până la urmă a ajuns la varianta asta de la Alexander McQueen. Știți că el e mai extravagant așa, Raul, și îi place să se îmbrace în tot felul de nebunii. Și ăștia o să fie pantofii lui de mire. Sunt de la Alexander McQueen. Mi-a plăcut foarte mult tocul ăsta ieșit în afară și mi-a zis: băi, dacă vrei să-mi iei ceva de ziua mea, știu o cămașă, știu o pereche de pantofi care îmi plac. Și am zis că atunci o să iau pantofii ăștia care pot să-i poarte în ziua nunții. Dacă tot dăm banii pe ceva, măcar să fie cu folos. Here they are. Pentru mine pantofii era important și că aia i-am găsit foarte ușor. Ai văzut că oricâte scroll-uri dau, mă opresc în același punct. Și dacă derulez repede și tot acolo mă oprești. Formă, că e vorba am de încercat formă. toate variantele, am căutat pe toate site-urile. Păi am găsit pe Farfetch? Pe Farfetch, nu? Da, că până la urmă. da, foarte simplu. Dacă n-au toc, pentru mine nu există. Dacă nu-s butucănoși, păi da, să aibă toc. Să aibă platformă. În seara asta mergem la studio la Six Martini împreună cu Raul. Din nou mergem pe ideea asta de glam rock, deci o să avem o parte din playlist care o să fie rock, o parte din playlist care o să fie cumva muzică puțin, mă rog, tot rock, dar mai spre clasic. O să avem și foarte puțin hip-hop, dar trebuie să stabilim însă care sunt melodiile, care sunt acele două momente pe care le vor avea ei și cum putem cumva să ridicăm tot mood-ul, you know, just elevate the mood, just help everybody party, pentru că despre asta e vorba, nu? Trebuie să începem cu Phil Collins, Feel It in the Air Tonight. Coreografia e foarte simplă. Dăm drumul întâi la fum pe scenă, trupa e deja așezată. Bun. Începe cu instrumentalul, se umple scena de fum și dacă îmi permiteți, intru în scenă. Te așteptam de mult. Pe sub fum sau pe deasupra lui? Ușor deasupra Sau unui... pe fum. Sau pe fum. Cu fum pe fum. Bun, ulterior, piesa curge, așteptăm magnificul schimb pe care îl știe toată lumea. Mă uitam pe Asta e playlist-ul de pe Tidal. Da, playlist. Îmi lipsesc 4 corzi vocale. Nu mă așteptam să fie atât de bun lichiorul ăsta de coacăze. Dar să știi că Lichior de coafă. e făcut dintr-o vie numai vinuri bătrână bune vă duce. care știe cum stă treaba cu sucul de struguri.
Asta să fie Vă rog, la 1, 2, 3 și aplauze pentru Raul. 1, 2, 3 și... Alegerea vinului, vine Raul! Raul a ales un vin magnific, pot să spun. E un butuc bătrân, o vie bătrână, să știi. Sommelier. Cu un deal turbat ce stă la soare. Malbec. Mai un pic și scoți o poezie. Așa. Uite, aici avem Raul și Alina, Deci, la titlu. tu Adică zici, cel dar vrei puțin să lăsăm propuneri. partea aia de hard, nu? Adică din piesă, pe la vreo 3 și ceva începe... Da. Tărâm, bine, tărâm, bine. tătăm. Da. I guess I said it right. Așa să cântăm, Hai să vedem să ce ai avem mai selectat un tu pe repertoriu aici. mai eclectic. Chiar dacă e vorba de trupe, să zic, cu piese post-2000 Dance with somebody. sau 2010, exact. Să aibă un sound clasic, Da. oarecum. Clar, că merge cu ideea de mood-ul să fie castel. clasic. Aha. Bine, trebuie să fie un mix, știi? Adică să avem și modern, să nu fie doar ideea de castel, că noi mergem foarte mult pe glam rock, dar îi punem, îi dăm that umf. Da, uite, asta e din 2009. Da. 2008, pardon. Tot timpul cu versurile pe lângă. I'm falling in love and eu să ai refren. Falling in love with your favorite song, I'm gonna sing it all night long. I'm gonna dance with somebody, dance with somebody, dance. Deci n-a cucerit piesa. Acolo Intră, rămâne. Pardon. Da. Voi la câte momente v-ați gândit să facem? 1, 2? Zvai. Bun, dacă Hai. avem 2 momente, trebuie să ne gândim undeva să ne raportăm la un, să zicem, 2 ore maxim, ok? Cu total. în Da, cu total. în Și din 2 ore să avem 4, maxim 5 piese Nu, să ne lente. ajungă timpul să punem toate piesele care ne Știu. plac. Tocmai de aceea, dacă avem Phil Collins, o piesă lentă, hai să mai găsim încă 3, repejor, așa, dintr-o aruncătură de băț. La început, Million Reasons putem să punem de la Lady Gaga. Da, putem, super. Nu? E lentă și Nu, se e încadrează minunată. acolo sau Da. mai încolo sau unde o vedeți asta? Nu. Că am văzut-o și asta pe listă. Și chiar nu-i de adormit. Nu-i de adormit. Just saying. În toate Nu piesele poți de să dormit. adormi când plângi. Da, bine, am înțeles. Exact. Dar în schimb poți să plângi până adormi. The level. I need a drink. Da. Păi avem nevoie de 4 tipuri de ritmuri. Lent, hip-hop care e undeva party starter, Da. deci nu foarte rapid. Astea le vezi tot la început de hip-hop sau mai încolo, nu? Nu, Că- le amestecăm Da, cumva. ok. O să facem ca un fel de roller coaster să fie playlistul. Da. Începem cu una lentă, zic sus, super hype, rămânem acolo vreo 20 de minute. Pe urmă coborâm puțin la ritm de hip-hop, cum ai zis, dar acolo Da. intră mai multe genuri de muzică, nu neapărat hip-hop-ul, dar la viteza da, respectivă da. mai dai una lentuță și după aia roller coaster, iară, urci O dai în sus, sus, știi? da. Da. O piesă de genul, Da. la ce energie are. Partea a doua de hype, nu? Da, de, da. Da, Fly Away. Are zvâgnet așa, e? Sau Da, we like this. Și asta e tot pe pace-ul ăsta mai Da. lent, nu? da, Eu vreau să fie cât de mult scandal. Da. Cât de mult scandal. mi-e place să We're urlu. going rough. V-am spus că am pregătit niște costume de baie speciale pentru Ibiza, am lucrat împreună cu cei de la Jolidon pe niște tipare pe care deja le aveam, am schimbat pur și simplu materialul, am ales niște culori pastelate, 3 culori pastelate pe o textură de catifea. Cu astea haratele, ce frumos! le-ai și adus? Aha. Perfect! Hai că fain. We got it! Ce să punem? Am vrut să pun pe mânecă. Oriunde, unde vrei tu, unde ți se pare. Și mie mi se pare și mai fancy pusă pe mânecă, sincer. Nu, uite, eu am vrut să o pun așa. Da, păi pune-o. Pune-o, mie îmi place. Eu când ai zis pe mânecă, dar n-are cusătură pe... Că dacă aveai aici era faină și să iasă din E cusătură. așa, am vrut să o pun. Da, E ok? da. I like Îți it. fain, așa? E frumoasă culoarea. E foarte faină culoarea, da. Și tema noastră de la Ibiza e pastel, deci merge la fix. Ne pregătim în sfârșit să plecăm în Ibiza. Doamne, că mult am povestit și despre treaba asta. Cred că plănuiesc weekendul ăsta de prin martie, cam așa? Da.
Asta este petrecerea Burlăcițelor. Suntem gata să zburăm. Mâine dimineață plecăm din Cluj. O să fie awesome! Mergem în Ibiza! Am pierdut Bicudiul, mi s-a desprins. Ne pregătim să plecăm în Ibiza, ne-am spălat pe păr, ne-am machiat. Dimineață suntem la noi acasă, în Cluj și în curând plecăm spre aeroport. Ce-am făcut? Vă rog, spuneți-mi ce am făcut! Finally se întâmplă lucrul ăsta și plecăm în Ibiza, că de mult am organizat toată chestia asta. Știți că la Carmen îi plac crembuști, nu? Nu, nu mă zic. Și muștarul de tecuci. Hai, busted. Dar am prea mulți cremuri să-i mănânc. Hai să vedem ce se întâmplă acolo după aia. Ne-am pregătit, ne-am pus părul pe bigudiuri, ne-am machiat, ne-am făcut bagajele, ne-am dat jos, ne-am băgat în Uber, nu știu ce, suntem în drum spre aeroport, o parte din gașcă, plecăm din Cluj. În seara în care am ajuns, m-am gândit să organizez o cină acasă pentru toate fetele, pentru că mă gândeam, bă, toată lumea o să fie obosită, nimeni nu o să mai aibă chef de ieșit în oraș, ci să mai căutăm pe acolo să ne facem de mâncare sau să mergem undeva în Ibiza, efectiv, ca să mâncăm. Așa că am avut invitat un șef din Ibiza, de pe insulă, un tip care ne-a gătit foarte fain, îl cheamă Christian, The Good Food Guy, îl puteți găsi și pe Instagram. Ne-a pregătit un meniu foarte fain și cina se pare că a fost o idee foarte, foarte bună. Tot în prima seară am primit și cadoul din partea lor. Eu nu știam, să ne înțelegem, că ele au făcut un grup în care s-au înțeles ce să-mi cumpere, ce fel de lenjerie, ce whisky, ce trabucuri, n-a fost deloc un cadou convențional pe care îl primesc în general viitoarele mirese la bachelorette și asta mi-a plăcut foarte mult. Nici nu mi-amintesc cum am ajuns acolo în cameră. Ceva, nu știu, sora mea m-a păcălit, mi-a zis trebuie să vii până acolo, să vezi nu știu ce, și în momentul în care am ajuns erau toate acolo frumos, în flat lay, deci era demn de Instagram, erau toate puse pe pat. Și practic toate fetele s-au adunat acolo în jurul meu, a fost așa un cadru de nici știam ce să fac, pe cine să pup, pe cine să îmbrățișez, cui să-i mulțumesc. A doua zi de dimineață ne-am trezit destul de devreme, am vrut să pregătesc goodie bag-urile pentru fete, acel bachelorette kit de care v-am tot vorbit și pe Instagram de-a lungul timpului. Pentru acest bachelorette kit am colaborat cu cei de la Expert Beauty, cu Foreo, cu Tangle Teaser, cu brandul nostru de consume de baie, Infused, și cu Jolidon, care ne-a făcut niște halate super cool pe care să le purtăm pe acolo de dimineață. Mi-am dorit foarte mult de la aceste bachelorette kit-uri a fost să avem niște produse pe care fetele le folosesc în mod real și niște produse care mie îmi sunt foarte dragi și pe care le folosesc și eu de foarte mult timp. Unul dintre aceste produse a fost și device-ul de la Foreo, pe care știți, Doamne, că îl folosesc de așa de mult timp și pe care am avut un feedback foarte, foarte bun chiar a doua dimineață de la fete. Mai departe, după toată treaba asta, am plecat să luăm cina la WikiWoo. Asta a fost, cred că, destinația mea preferată, ca să spun așa, din toate care am umblat în Ibiza. Bineînțeles, toată excursia a fost așa cumva pastel-themed, așa că a trebuit să avem și o cină de genul ăsta.
feeling-ul de la Ushuaia a fost ceva. Era un loc în care nu știam exact dacă ajungem sau nu, erau câteva planuri pe care îmi doream să le fac la fața locului pentru că vreau să decidem și împreună cu fetele, să nu le duc așa ca într-un press trip, gen să le spun, trebuie să mergem aici, acolo, la ora aia. Și am zis, ok, hai să avem și niște lucruri pe care le decidem împreună când și unde mergem. Până la urmă, Gașca a vrut să meargă la Ushuaia, au fost câteva fete care chiar și-au dorit să ajungă acolo pentru că n-au mai fost niciodată. Seteca Ibiza, care este un fel de club unde poți lua cina, dar în același timp muzica bubuie, deci trebuie să-ți placă genul ăsta de experiență de cină. Sunt tot felul de animatori care dansează, cocktailuri, chestii, deci a fost o întreagă nebunie acolo. Asta a fost, de exemplu, una dintre primele experiențe pe care am vrut să le buchez și le-am bucuit încă dinainte să plecăm din țară către Ibiza. Cam ăsta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut să veniți alături de noi în Ibiza, măcar prin intermediul acestor imagini. Și ne vedem curând cu un nou episod din No Filter Wedding. Nu uitați să dați subscribe ca să vă apară acolo de fiecare dată când noi lansăm un nou episod. În general miercurea, câteodată joia, dar în general miercurea.